În ultima vreme și în România, firmele ce promovează conceptul caselor ecologice sunt tot mai multe. Tehnologiile inovatoare încearcă să se impună și să își demonstreze calitățile în fața potențialilor clienți în cadrul târgurilor de profil. Vin companiile din străinătate, în special cu aceste variante, cu tehnologiile, cu materialele destinate caselor pasive, caselor curate, caselor ecologice, se folosesc toți termenii care se vehiculează pe piață și inclusiv expoziția fațadă este orientată prin noile sisteme de geamuri de uși puse la punct în această direcție. Pe de o parte, pe economii de energie, că aici este tendința, pe de altă parte, folosirea de materiale care să nu fie dăunătoare în timp sănătății omului, care este în contact cu aceste materiale, cu aceste produse, care locuiește permanent cu acestea. În primul rând, casele construite din lemn și materiale termoizolante ecologice se ridică într-un timp record. Sunt mai ieftine și izolează aproape perfect. Casele se construiesc în Italia, vin de acolo direct pe trailer, pereții prefabricați, se montează la locul faptei. Termenul de montaj este undeva la 6 zile, cu încălzire, cu calorifere, cu gresie, faianță. Cei ce doresc să-și construiască o locuință de acest tip se tem de cele mai multe ori de anduranța unei case care nu are structuri din beton. Constructorii îi asigură însă că sistemul este testat de zeci de ani în străinătate. Este și sigură, oricum, împotriva focului este tratată, ignifugă. Avem aceste panouri, sunt din ciment tratat, nu ard. Acesta este exteriorul, la fel se regăsește pe interior. Lemnul este tratat, iar caseisme, deși aici în zona noastră nu prea avem, lemnul este mult mai elastic decât o cărămidă sau un beton. Despre ofertele constructorilor și comercianților de locuințe puteți afla mai multe dacă vizitați până duminică târgurile de profil deschise la Expo Transilvania.